Acest program conține plasare de produse. Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Lăcrămioara Pralea, bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Sănătate înainte de toate, emisiune ce intră în casele dumneavoastră în fiecare zi, de luni până vineri, cu sfaturi utile în materie de sănătate, sfaturi venite, bineînțeles, de la cei mai buni medici, dar și de la cei mai buni naturiști. Pentru că în scurt timp vom sărbători Crăciunul, m-am gândit ca astăzi să vorbim despre alimentația pe care ar trebui să o avem pe timpul sărbătorilor. Ce și cât mâncăm pentru a nu ajunge la camera de gardă, vom afla astăzi de la invitatul meu, domnul dr. Răzvan Vasilescu, medic primar, clinica de diabet și nutriție de la Spitalul Clinic Colentina. Bună ziua, domnule doctor, mă bucur că ne sunteți astăzi alături. Bună ziua, vă salut pe dumneavoastră și pe telespectatorii dumneavoastră. Domnule doctor, ce ar trebui să mâncăm în perioada sărbătorilor pentru a nu ajunge la camera de gardă și, bineînțeles, pentru a sărbători alături de familie, pentru că, până la urmă, Crăciunul este sărbătoarea familiei. În primul rând, vorbim despre cumpătare. Bineînțeles, se apropie câteva, o perioadă extrem de dragă nouă, o sărbătoare de familie în care ne vedem, ne revedem, poate după o perioadă mai îndelungată, stăm la masă și nu are sens să ne privăm de anumite lucruri, de anumite alimente pe care cu toții le consumăm o dată pe an, dar pentru a putea trece cu bine această perioadă, pentru a ne bucura de clipele pe care le vom petrece împreună, trebuie să dăm dovadă de cumpătare. Exact, să trecem cu bine, dar nici să nu acumulăm, domnule doctor, kilograme în plus. Să ne trezim după aceste sărbători, că intrăm în depresie atunci când ne cântărim. Categorii, dacă există cumpătare, nu vor exista nici aceste kilograme în plus, pentru că dacă nu suntem atenți, după o perioadă de 2 săptămâni de întâlniri, de mese copioase, putem să luăm până la 4-5 kg. De ce? Deoarece alimentele, produsele tradiționale sunt extrem de bogate în calorii. Și atunci va trebui să avem grijă. Pentru că caltaboșul, lebărul, cârnații, șoriciu, dacă e să ne gândim la caloriile care sunt aici, avem la 50 de grame, deci o cantitate extrem de mică, pentru că e bine fiecare, noi vorbim de grame, vorbim de porții. Cred că există aproape în fiecare bucătărie un cântar. Haideți să luăm o bucată, să o cântărim, să vedem cam cât înseamnă 50 de grame. 50 de grame înseamnă 250-300 de calorii. 350 de calorii. Vă dați seama, dacă mâncăm din toate câte 100 de grame, riscăm ca doar la deschidere, doar prin aperitive, să consumăm 1000-1500-2000 de calorii, nici nu ne dăm seama cum. În contextul în care rația noastră obișnuită la bărbații activi este undeva la 2000 de calorii, 2000-2500, iar rația unei doamne 1500 spre 2000 la doamnele care fac extrem de multă activitate fizică. Deci vă dați seama, dacă în fiecare zi vom avea un surplus de câte 500-1000 de calorii, riscăm ca pe un interval de 2 săptămâni să ajungem la 3-4 kg pe care le vom acumula fără să ne dăm seama. Și la sfârșit, undeva spre 10 ianuarie, tot la dumneavoastră ajungeți pe partea cealaltă. Exact, să ne ajutați să dăm aceste kilograme jos. Domnule doctor, în această perioadă, foarte mulți români țin post.
aceștia ar trebui să aibă o mai mare atenție atunci când se așează la masa de sărbători și consumă acele alimente tradiționale, delicioase? Toată lumea trebuie să aibă atenție, dar bineînțeles, după o perioadă de post în care nu am consumat proteină de natură animală, nu e bine să ne așezăm la masă și odată să mâncăm tot. Pentru că, de fapt, cumpătarea stă în a așeza aceste produse tradiționale în mai multe mese. Pentru că nu-i... E frumusețea, masa de Crăciun stă în faptul că ne vedem, că discutăm, că nu ne-am văzut poate de un an de zile. Suntem în familie, suntem între prieteni foarte apropiați. Și atunci plăcerea stă și în a discuta, a ne vedea, nu doar în a mânca. Adică știu că e fiată orice exact. Gospod, orice mai gazdă. Mergi în vizită, domnule doctor, gospodinele așează masa exact, cu tot felul de bunătăți, mai bei și un pahar cu vin, apoi pleci acasă, dormi, a doua zi o iei de la capăt. Asta este, trebuie cumpătare. Avem deschiderea, avem, știu eu, dacă astăzi mâncăm 50 de grame de labor, mâine poate mâncăm 50 de grame de tobă sau o bucată de tobă. Nu trebuie să mâncăm totul odată. Să nu uităm nici de sarmale, domnule doctor. Da, de asta zic, adică vine deschiderea, vine friptura ulterior, pe urmă vin cârnații, vin sarmalele, poate vine și desertul. Cozonacul. Cozonacul. Aici este greșeala. Am mâncat totul odată. Haideți să le spațiem. Și dacă începem, poate, bineînțeles, nu putem să jignim gaza prin a nu consuma, dar ca o cantitate limitată, o bucățică, gustăm. După care vorbeați de sarmale. Una este o porție de 6-8 sarmale. Putem lua o porție de 2 sarmale. Și din start am făcut o reducere a calorilor undeva la 150-200. Porția contează. Alcoolul trebuie consumat și el cu moderație. Eu știu, un pahar, două alcool, pe zi. Categoric. Dar în același timp, eliminând faptul că alcoolul ne dă, poate să aibă multe efecte secundare, trebuie să vedem alcoolul și ca un produs cu calorii. Pentru că un gram de alcool are 7 calorii, 7 kilocalorii. Vă dați seama. Vinul, de obicei asta se servește de sărbători, vinul are undeva o concentrație cuprinsă între 11-13% alcool. Asta înseamnă că la 100 mililitri de alcool avem 13 grame. 100 mililitri, 13 grame alcool. Un pahar are undeva la 150 de mililitri. Vă dați seama, cam 18-20 de grame de alcool într-un pahar. Înmulțim cu 7 și rezultă 140-150 de kilocalorii. O friptură slabă, 175 de grame de piept de pui, de curcan, mușchiuleț de porc, care are 20 de grame de proteină, te duce tot acolo. Un pahar de vin poate fi, este echivalentul unei fripturi slabe, cu salată. Deci vă dați seama, avem un pahar de vin, mai avem produsele tradiționale, nici nu mai trebuie să mai așteptăm friptura. Și în același timp, există mix strategii și la friptură. Una este o friptură din muș de porc, exact, adică o carne slabă. Să consumăm carne slabă, pentru că când te duci la o ceafă, te duci la un produs mai gras. Să nu mâncăm repede și să mestecăm ușor. Cate, păi, frumusețea mesei stă în a discuta asta, dar asta spun, carnea slabă 4% grăsime, undeva la o ceafă de porc, o carne gras, te duci 20-25%. Din start există o diferență la același produs, depinde ce carne folosim. După un prânz copios, ar trebui să urmeze o cină ușoară, eventual legume, o salată. Recomandările de fiecare dată sunt să nu existe o masă copioasă. Mai bine avem 2-3 mese spațiate, cu cantitate redusă, mai mică din punct de vedere al volumului, decât mult odată. Atunci avem efect negativ asupra digestiei, este, vă dați seama, organismul, tubul digestiv, este foarte greu să digere atâta
carne grasă. Și atunci apar problemele, durerile abdominale, crampele, poate o vizită la camera de gardă. De noi depinde în a petrece, a ne simți bine și a fi alături de cei dragi. Pentru că dacă mâncăm mult, riscăm odată cu masa de Crăciun, după aceea câteva zile să nu mai ne bucurăm de nimic, stăm cu antispastice, cu antialgice. Pe care ar trebui oricum să le avem în această perioadă, fiecare dintre noi. Să fie acasă, acolo, să fie le avem. Acolo, că să nu le avem. Se știe niciodată. Nu că le-am folosit, dar exact, să fie. Exact, de preferat este să le avem și să nu le folosim. O masă, o plimbare după o masă copioasă sau nu, ajută digestia? Categorii, dar în același timp o masă, și să nu uităm lucrurile astea, să existe nu numai carne, trebuie să existe și legume, pentru că avem nevoie de fibre. Și atunci principiile trebuie să se regăsească și în aceste mese festive. Pentru că alături de carne e bine să avem o salată de varză, murături și în același timp și produsele tradiționale le putem împărți, pentru că piftia, de exemplu, este un produs dietetic. Avem o carne slabă. Dacă o facem din carne grasă, e cu totul altceva, dar piftia poate fi un aliment dietetic față de celelalte care automat sunt mai grase. De exemplu, salata de beof. Când ar trebui să o consumăm pentru a nu ne îngrășa și pentru a nu avea nicio problemă de sănătate ulterior? Și la salata de băf trebuie să avem grijă la maioneză. O facem cu o maioneză mai slabă. Nu foarte multă maioneză în compoziție. Carne slabă. Carne slabă, puțină maioneză, o porție limitată, dar e bine să nu o consumăm alături de celelalte produse grase. Adică poate fi, de exemplu, la micul dejun, puțină salată de bœuf. Cu pâine? O feliuță, două de pâine integrală. Adică nu trebuie să avem salată de bœuf tot la prânz, alături de cârnați, alături de sarmale mai grase, alături de celelalte produse grase. Adică trebuie să le spațiem. Seara să fie eventual o bucată de cozonac. Seara? Seara sau dimineața. Adică, dar nu la, adică dacă am consumat, avem o masă bogată în grăsimi. Nu mai trebuie să mai venim și cu dulcele la sfârșit. Îl spațiem, îl ducem la o altă masă. Seară sau dimineață. Ideal ar fi undeva tot la micul dejun. Seara ar trebui să fie masa cea mai simplă, cea mai liniștită. Adică o salată, o bucată mică de brânză slabă sau cu carne tot am mâncat. Pește, putem să apelăm la un pește? Un pește. Bineînțeles, acum că prânzul a fost foarte bogat, putem să facem, să sărim peste cină. Cina să fie doar o salată simplă și gata. Și preparatele tradiționale, gen tobă, și ce mai gătesc gospodinele noastre. Când ar fi indicat să le consumăm? În prima parte a zilei sau putem și seara? Ideal, produsele grase, bogate în calorii, e bine să le consumăm în prima parte a zilei. Pentru că de obicei ce mâncăm seara se depune. Și bineînțeles, mâncând seara, ulterior urmează să ne culcăm. Și asta presupune că în timp ce noi încercăm să ne odihnim, organismul să muncească, să digere. Și atunci și somnul va fi neliniștit, nu va fi un somn odihnitor. De aceea toate produsele bogate în calorii, grase, trebuie consumate în prima parte a zilei. Un ceai consumat seara ajută? Categorii. Și bineînțeles, poate și după o masă copioasă la prânz, o cafea ajută. Cum ne dăm seama, domnule doctor, că am făcut indigestie? E simplu. În momentul în care avem un disconfort gastric, în momentul ne în doare care burca, avem da? Alte durere simptome? Abdominale, avem greață, nu ne găsim locul, suntem balonați. Balonați, exact. Atunci e clar că ceva în sfera digestivă se întâmplă. Și atunci mergem la dulăpiorul cu ajutoare. Pastile, exact. Cu ajutoare. Cu enzime ajutătoare sau cu antispastic. Să spunem, domnule doctor, că o gospodină
gătește absolut toate aceste mâncăruri delicioase, tradiționale, de sărbători. Haideți să vedem cum am putea să le împărțim, cum ar putea mânca un român, practic, să guste din toate aceste bunătăți. Și o luăm cu micul dejun. Ne-a spus că o primă variantă, ar fi salata de bœuf. O felie de cozonac sau eventual o felie de pâine. Păi nu, salata de bœuf cu o felie de pâine. Dacă dar nu, trebuie să avem grijă la porție. Asta, adică nu mâncăm jumătate din platou. 100-150 de grame. O farfurie. Exact. Mai micuță. 100-150 de grame cu o feliuță de pâine. Poate fi un mic dejun. O felie cafea, de bineînțeles. O cafea sau un ceai. Sau un fresh de portocale. Nu sucuri. Nu fără sucuri. Sucuri nu. Și în general sucurile nu sunt recomandate. Adică dacă mâncăm un fruct, îl mâncăm întreg. Nu suc. Pentru că în momentul în care folosim sucul, fibra se duce, se aruncă, rămâne doar compoziția bogată în fructoză, adică vine cu calorii, vine cu creștere în greutate și nu dă sațietate. Așa că fructul se mănâncă întreg, nu sub formă de fresh, nu sub formă de suc. Dacă trec 2-3 ore, după ce am 3-4 ore, 3-4 ore. 3-4 ore. Și parcă iar ne-ar fi foame, domnule doctor. Mergem spre gustările mai gustări. Gustările mai bogate în calorii, adică puțin leber, puțin caltaboș. Piftie? Piftie care sau poate o lăsăm fi folosită către prânz sau păi chiar nu, seara. Nu, păi acum deja am mâncat micul dejun undeva pe la ora 8. Așa și pe la și pe la 11-12 ne gândim ni s-a că făcut foame. Bun, ideea e dacă a, ne gândim la o gustare. O ciorbă, domnule doctor. Exact, nu, dacă ne gândim la o gustare undeva pe la ora 11, poate fi un fruct. Poate fi un iaurt. Pot fi 10 bucăți de migdale. Ei, nu cred că în această perioadă când ne așteaptă dar, toate acele păi bunătăți, asta, dar, la o gustare, dar la în același migdale. Timp în același timp putem sări peste gustare. Am mâncat prânzul, micul dejun a fost bogat, poate fi și puțină răcitură la micul dejun. Putem să ne ducem direct spre prânz. Prânz. Un prim fel de mâncare ar fi ciorba, da? Și felul 2? Păi nu, începem cu gustările acestea cu calorii. Așa. Așa, 50 de grame de caltavoș, 50 de grame de leber. Ciorbă mai putem consuma sau dacă ideea e următoarea, dacă consum ciorbă, nu mai mă duc spre friptură. Friptura o duc în partea cealaltă, o duc spre seară. Că n-are, deci în care la varianta cu ciorbă, domnule da, doctor. Da, luăm leber, caltavoș și o parte ciorbă, dintre două, trei, aceste două feluțe de pâine tradiționale, și, da? Și o ciorbă. Mai avem peste vreo 4 ore. Putem avea, ne ducem spre cină undeva 5:30-6, niciodată nu depășim ora 8. Poate fi o friptură cu salată. Ce vă place, domnule doctor, să mâncați de sărbători? Îmi plac toate produsele. Trebuie să aveți un fel de mâncare care îmi place salata de bœuf. Salata de bœuf. Da, cârnații îmi plac. Și răcitura. Da. Asta este ordinea, pentru că restul sincer, gust din toate produsele, dar un produs foarte gras nu mă atrage. Și după aceea urmează a doua, prima zi, masă de Crăciun, a doua zi de Crăciun, mergem la alți invitați, dar e bine, între Crăciun și Anul Nou să existe o pauză. În acele adică, câteva zile, în acele să încercăm cumva zile, să ne redresăm. Să modificăm puțin dieta, adică să mergem mai mult pe legume, salate, supe, creme, ciorbe de zarzavat fără carne, adică să încercăm să mâncăm cu mai puțină carne. Și atunci micul dejun să fie cu iaurt, cu niște fulgi de ovăz, afine, mure. Aici mai merg pe urmă la o gustare niște migdale, la prânz o ciorbă, seara un pește la grătar cu legume, dovlecel, ardei gras făcute la plită, fasole verde. Adică multe legume, multă fibră. Da. La cină, ce am putea mânca? Suntem în ziua de Crăciun. Păi mergem spre o friptură. O friptură. O friptură. Cu, o friptură, cu legume. Salată. Cu legume sau cu niște murături. Mai putem mânca și o felie de cozonac? Aici intervine, teoretic nu, practic, contează o feliuță mică, cât să nu jignim gazda.
Putem asezona friptura cu murăturile? Da, da, da. Dar atenție la murăturile, sunt foarte bune, dar în același sărate. Timp au o cantitate crescută de sare și atunci pacienții care au probleme cu tensiunea, care urmează un tratament hipotensor, cardiacii, să aibă grijă. Cei care au probleme cu hipertensiunea, de ce alte alimente ar trebui să se mai ferească? Ne-ați spus că aceste murături ar trebui să nu fie sărate. Altceva? Toate produsele tradiționale au o cantitate, sunt mai sărate. Deci, în perioada asta, atenție la tensiune. Nu mai folosim solnița, adică nu mai adăugăm și noi sare. Lăsăm produsele cum le-a făcut gospodina, cum le-a preparat gospodina. Dar, atenție, urmărim tensiunea, dacă trebuie mai ajustăm tratamentul hipotensor, pentru că cantitatea crescută de sare crește tensiunea, categoric. Și diabeticii, domnule doctor? Și diabeticii trebuie să aibă grijă, pentru că, de exemplu, salata de bœuf are cartofi. Folosim pâine. Atenție la cantitatea de pâine. O feliuță, foarte puțin. De multe ori există garnitură la friptură, cartofi. Cartofi la cuptor, cartofi prăjiți. E bine să evităm și mergem doar spre salată. De asemenea, la desert, pentru cozonac sau, știu eu, tort când mergi în vizită și sau alte prăjituri. Deci, diabeticii trebuie să aibă grijă din punctul ăsta de vedere. Și atunci, cantitatea. Atenție la cantitate. Da. Șoriciul este nelipsit, domnule doctor, de pe mesele românilor în perioada sărbătorilor. Cât de sănătos este și când poate deveni acesta periculos? În primul rând, șoriciul e gras. Așa că trebuie să fim atenți la porții. 50 de grame de poftă, aceasta este și în prima parte, adică în prima parte a zilei. Și cu șunca ar trebui să avem grijă? Șunca, categoric, dar să vedem, că poate fi o șuncă din carne slabă și atunci grăsimea se duce, dar în momentul în care noi folosim produsele tradiționale bogate în proteină și grăsime, e bine șunca să o lăsăm pentru altă dată, adică șunca nu face parte din zona și din produsele tradiționale. Sarmalele, la fel, atenție. Sarmalele la prânz sau când ar trebui să le consumăm? La prânz sau pot fi seara în locul fripturii. Practic, carnea din sarmale este fiartă. Sunt cumva ele recomandate, având în vedere că nu îngrașă. Dacă acea carne este fiartă și este și macră. Atâta timp cât tocătura. Pentru că vorbim, acum sunt sărbători, dar și în general, că ardei umplut, chiftele. Atenție, în momentul în care carnea pe care o folosim este slabă, lucrurile sunt perfecte. Adică avem grătar sau, știu eu, niște sarmale cu carne slabă, este la fel. Dar atenție la modul de prelucrare, pentru că de multe ori sarmalele sunt grase, adică punem mult ulei în momentul în care le prelucrăm. Și atunci diferența o face acest ulei. De aceea trebuie să gătim cât mai slab, cât mai și în perioada asta, mai dietet, nu turnăm, mai încercăm să limităm conținutul, aportul de ulei pe care îl aducem și să folosim o carne mai slabă. Da. Ne-ați spus că după aceste 3 zile în care mâncăm, să spunem, mai bine, mâncăm urmează, poate mai bogat, mai bogat cât am așa, urmează o perioadă, perioada mai exact, dintre Crăciun și Revelion, unde urmează iarăși câteva niște mese, zile exact, în care ar trebui să ne redresăm din punct de vedere al alimentației, să consumăm mai multe legume, fructe, mai lăsăm puțin deoparte aceste produse tradiționale. Ne putem bogate și mișca, domnule doctor, să facem și puțin sport. Și urmează Revelionul. Iar vreo 2-3 zile, domnule doctor, în care mâncăm asemănător Crăciunului. E bine totuși să evităm, că totuși în ultimii ani am văzut că de perioada aceasta Revelionului se mai încearcă să folosim alimente nu cele tradiționale de Crăciun. Adică mai mergem spre pește, mai mergem spre salată, diferite tipuri de salată, multe legume. Nu atât produsele tradiționale grase,
bogate în proteine și bogate în grăsimi animale. Adică putem de Revelion și ulterior să mai variem, adică la masa de Revelion de 2-3 ianuarie când ne vedem cu prietenii să folosim o ciorbă, nu neapărat doar preparate grase. O ciorbă cu o salată, cu un grătar, cu o friptură slabă de muș de porc, dacă tot suntem în context, sau putem folosi curcan. În loc de porc să facem curcan, un piept de curcan cu legume, cu o garitură mică de orez. Cu... Și atunci echilibrăm povestea și rămân doar primele zile de Crăciun cu produsele tradiționale și pe partea următoare să încercăm să echilibrăm și atunci la final nu vom avea surplusul de kilograme și putem spune că am avut sărbători fericite, liniștite, fără vizite pe la camera de gardă. Exact, așa ca o concluzie, domnule doctor, ar trebui ca în perioada ce urmează să fim cumpătați, să mâncăm din toate, dar cu măsură, să ne hidratăm așa cum trebuie, minim 2 litri, iar cei care urmează un anumit regim alimentar, care au anumite afecțiuni, ar trebui neapărat să-l respecte. Să aibă grijă, să nu facă abuzuri. Să nu facă abuzuri. Pentru că în momentul în care vorbim de cumpătare, vorbim de liniște, vorbim de ferit, de liniștea noastră sufletească, și atunci acestea presupun cumpătare, nu abuz. Că întotdeauna abuzul te conduce spre abateri, spre creșterea glicemiei, creșterea tensiunii arteriale, spre crampe abdominale, spre poveștile pe care le cunoaștem. Măsura contează ca să avem sărbători fericite și luminite. Da. După sărbători, domnule doctor, să știți că am să vă invit din nou să ne spuneți ce trebuie să mâncăm pentru a da jos kilogramele acumulate în perioada Crăciunului, dar și a Revelionului. Eu vă mulțumesc din suflet că v-ați făcut timp să fiți astăzi alături de noi. Vă doresc un Crăciun liniștit și fericit alături de persoanele dragi dumneavoastră și să ne revedem cu bine în noul an. Vă mulțumesc, vă urez și eu Crăciun fericit, un nou an fericit, luminos, fericit, liniștit, cu sănătate, dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Exact, cu sănătate înainte de toate, domnule doctor, că e mai bună decât toate. Acum, dragilor, noi luăm o mică pauză de publicitate, dar să nu plecați din fața micilor ecrane. În 2-3 minuțele revenim cu un alt invitat. Publicitate.